să te bucuri mai mult de salariul tău? Mută-l la mai bine, la ING. La Penny întotdeauna vei găsi ceva care îți va aduce o mare bucurie, cum ar fi produse de calitate la prețuri bune. Săptămâna asta la Penny găsești Neumarkt bere blondă 500 ml la 1,89 lei și Penny ulei de floarea soarelui 1 litru la numai 4,69 lei. Penny, economisim bani, nu dragoste. Uneori, între îmi plac grădinile și sunt fermier, este o ofertă bine negociată. În lumea micilor afaceri, detaliile fac diferența. Intră pe visa.ro/marile afaceri mici și vei găsi informații și ofertele partenerilor Visa potrivite pentru afacerea ta. Visa, oriunde vrei să fii. Știi pe ce dai banii când iei produse de la farmacie pentru ficat? Nu toate suplimentele alimentare pentru ficat sunt create la fel. Steabloc contribuie la detoxifierea și regenerarea celulelor ficatului. Un studiu medical de amploare desfășurat în România a demonstrat o reducere semnificativă a trigliceridelor și transaminazelor. Asta contează. Steabloc. Cumpără acum o cutie Steabloc și primești una cadou în rețeaua farmaciilor Catena. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. La Profi ai reduceri pe bandă. Acum ai cartofi albi noi la 2,19 lei kilogramul. Profi, zilnic, prețuri mici. Mai puține drumuri, mai puține aprobări, mai puține calcule, mai mult George. Mai multă refinanțare 100% online, cu zero comisioane și super dobândă. 100% online, 100% inteligent. Cu George, primul banking inteligent. Inovație BCR. E bine să ai întotdeauna o alternativă. Cea prin care poți să-i protejezi pe cei dragi. Descoperă asigurarea potrivită ție pe nn.ro. Pentru NN tu contezi. Consumul de alcool până la vârsta de 18 ani dăunează grav dezvoltării creierului.